Rezumat detaliat, Shoe Dog, memoriile creatorului Nike de Phil Knight. În această autobiografie fascinantă își spune povestea extraordinară despre cum a transformat o idee simplă într-un imperiu global al încălțămintei sportive. Shoe Dog nu este doar o carte despre afaceri, ci o călătorie personală plină de ambiție, riscuri, eșecuri și triumfuri, care surprinde perfect spiritul antreprenorial și perseverența necesare pentru a crea un brand de succes. Începuturile. O visare nebunească. Totul începe la începutul anilor 60, când Phil Knight, un tânăr pasionat de alergare, absolvent al Universității din Oregon și proaspăt licențiat la Stanford, își dorește să facă ceva mai mult decât să urmeze un drum convențional în carieră. Inspirat de o teză scrisă în facultate despre modul în care încălțămintea japoneză ar putea concura cu mărcile germane de top precum Adidas și Puma, Phil dezvoltă o idee îndrăzneață, să importe pantofi de alergare din Japonia și să-i vândă în Statele Unite. Cu doar $50 împrumutați de la tatăl său, își începe afacerea comandând un prim lot de pantofi sport de la compania japoneză Onitsuka Tiger, cunoscută astăzi sub numele de ASICS. În această perioadă, el călătorește în Japonia pentru a negocia un contract de distribuție și, la întoarcerea în Statele Unite, începe să vândă pantofii direct din portbajul mașinii sale, promovându-i în special printre alergători și antrenori. Fondarea Blue Ribbon Sports și primele provocări. În anul 1964, Phil Knight și fostul său antrenor de atletism de la Universitatea din Oregon, legendarul Bill Bowerman, fondează oficial compania Blue Ribbon Sports. Bowerman, un inovator pasionat, începe să experimenteze cu designul pantofilor de alergare, căutând mereu modalități de a îmbunătăți performanța sportivilor. Cu toate acestea, drumul spre succes este departe de a fi ușor. Knight trebuie să facă față problemelor financiare majore, unei relații tensionate cu Onitsuka Tiger și unor provocări logistice uriașe. În ciuda dificultăților, el reușește să mențină compania pe linia de plutire, datorită pasiunii sale pentru sport și a convingerii că poate revoluționa piața încălțămintei sportive. Nașterea brandului Nike. După mai mulți ani de colaborare, relația cu Onitsuka Tiger se deteriorează, iar Phil Knight își dă seama că trebuie să-și creeze propriul brand. Astfel, în anul 1971 apare Nike, nume inspirat de zeița greacă a victoriei. Tot în această perioadă, Caroline Davidson, o tânără studentă la design, creează celebrul logo Swoosh pentru doar $35, un simbol care avea să devină unul dintre cele mai recunoscute logo-uri din lume. În următorii ani, Nike se confruntă cu numeroase provocări, probleme financiare, procese legale și competiția acerbă din partea giganților Adidas și Puma. Însă inovația și spiritul rebel al companiei îi permit să crească rapid. O mare parte din succes se datorează lui Bill Bowerman, care creează unul dintre cele mai revoluționare modele de pantofi de alergare, Nike Waffle Trainer, inspirat de modelul unei prese pentru vafe. Ascensiunea spre glorie. În anii 70 și 80, Nike devine sinonim cu inovația și performanța sportivă. În anul 1978, compania lansează modelul Nike Air Tailwind, care folosește tehnologia revoluționară a pernelor de aer, transformând complet industria pantofilor sport. Momentul de cotitură vine în anul 1984, când Nike semnează un contract cu un tânăr jucător de basket promițător, Michael Jordan. Această colaborare duce la lansarea legendarului model Air Jordan, care devine un fenomen cultural și propulsează Nike pe poziția de lider absolut al pieței încălțămintei sportive. Lecții de viață și moștenirea lui Phil Knight. De-a lungul cărții, Phil Knight nu se prezintă ca un antreprenor perfect, ci ca un om care a făcut numeroase greșeli, dar care nu a renunțat niciodată la visul său. Povestea sa este plină de momente de îndoială, epuizare și frustrare, dar și de triumfuri incredibile. Una dintre cele mai mari lecții ale cărții este importanța echipei. Knight subliniază că succesul Nike nu ar fi fost posibil fără oameni loiali și pasionați precum Bill Bowerman, Jeff Johnson, Bob Woodell și alți membri ai companiei care au crezut în viziunea sa. De asemenea, Shoe Dog transmite un mesaj puternic despre asumarea riscurilor. Phil Knight nu a jucat niciodată la sigur. A investit tot ce avea în afacerea sa, a sfidat convențiile
și a fost dispus să-și sacrifice confortul pentru a-și vedea visul împlinit. În final, cartea este mai mult decât o poveste despre Nike. Este o lecție despre curaj, reziliență și puterea de a transforma o idee aparent imposibilă într-un brand global care a schimbat lumea sportului pentru totdeauna. Concluzie și impactul cărții. Shoe Dog este o autobiografie captivantă, scrisă cu sinceritate și umor, care oferă o perspectivă autentică asupra provocărilor și succeselor din spatele unui brand de miliarde de dolari. Cartea nu este doar o sursă de inspirație pentru antreprenori, ci și o lectură valoroasă pentru oricine dorește să înțeleagă cât de important este să-ți urmezi visul, indiferent de obstacolele care apar pe drum. Dacă ești pasionat de afaceri, sport sau pur și simplu vrei să citești o poveste de viață impresionantă, Shoe Dog este cartea perfectă pentru tine.